Salutare! Lucian de la depozitunelte.ro. Bine v-am găsit într-un nou video de prezentare al farfecei electrice de grădină și pentru livadă de Tools DZ SE148, prezentată de Depozit Unelte în colaborare cu Micu Fermier. Observăm în acest video câteva elemente cu care vine foarfeca în pachetul original. O trusă de transport, vom vedea ce conține în interior, un încărcător și un acumulator detașabil. Așadar, iată-ne în fața probei practice. Am adus aici câteva crenguțe de diverse grosimi. Sunt crengi de livadă, de diversi pomi fructiferi, pentru a identifica performanțele foarfecii. Așadar, vom vedea imediat după ce am auzit sunetul de pornire că ea se deschide sub un anumit unghi în funcție de două lucruri programate în controllerul interior. În momentul în care țin apăsat un timp îndelungat, aud un sunet și vom avea o deschidere de până la 5 cm vârf-vârf. În momentul în care ținem apăsat și auzim a doua oară sunetul, am ținut un pic mai mult, vom identifica o deschidere mai mică pentru lucrări mai rapide în cazul viței de vie, să spunem vârf-vârf 3 cm. Tăieturile se fac foarte simplu și rapid. În cazul crenguțelor scurte veți vedea că nu întâmpină niciun fel de dificultăți pe crenguțele scurte. De asemenea, în momentul în care încercăm să tăiem crengi de grosime mai mare, la fel nu întâmpină dificultăți, iar tăietura, în momentul în care lama este ascuțită, acum este o foarfecă nouă, nu are niciun fel de nu lasă niciun fel de urme pe coaja crengii, astfel că putem să o folosim cu succes și în lucrările de altoire. Pentru crengi de dimensiuni mai groase va trebui să lăsăm să desfacă cursa completă și atunci vom putea identifica o tăietură pentru o creangă verde aici de aproape 2 cm, 2 cm și ceva, dar vom vedea că merge și până la aproape 3 cm. Așadar, astfel de tăieri nu sunt recomandate, e clar, a avea loc în timp îndelungat, dar foarfeca, în momentul în care are acumulatorul încărcat, poate să facă tăieturi pe crengi de până la 3 cm. Și vom mai încerca ceva pe baza crengii, ceea ce nu vă recomand, o tăietură. Vedem cât de repede a reacționat, pentru că acumulatorul este încărcat, foarfeca este nouă și a tăiat foarte bine creanga. E clar că în lucrările uzuale noi nu vom folosi aceste foarfeci pentru tăierea crengilor de această dimensiune. Cele mai multe lucrări sunt pentru crengile de până într-un centimetru și un pic mai mult, cel mult. Cum este acesta de 1 cm, 1 cm 300. Așadar, pentru mai multe detalii tehnice despre foarfecă, descărcați manualul, urmăriți-le în continuare, nu uitați să dați un like, un subscribe pe canalele de socializare pe care noi suntem prezenți și pe care postăm în mod constant conținut pentru a veni în ajutorul noastră pentru utilizarea cât mai facilă a sculelor pe care noi le comercializăm. Mulțumim!